lucrare grafică și am de mulțumit Lelei pentru asta. Deci este o carte de dar. Tot ce conține aici este un dar, pornind cu postfața, cu pictura și zic eu cu dedicația, pentru că am dăruit, am consacrat cartea Hestiei. Să spunem, dincolo de corpul fizic al nostru, al Altiei, al meu, al oricărei femei, căci dintr-o pe femeie mă exprim, am consacrat cartea acestei puteri cosmice, zeiței, străbunilor noștri, tracogeții, pentru că se spune că legile de la cine au fost date Zalmoxis de Hestia. Și atunci am spus că pot să pun cartea sub această puternică amprentă vibrațională cu toată iubirea. Nu o să vă vorbesc mult despre, prefer să spunem câteva poeme. Să spun eu, să spuneți dumneavoastră sau să spunem împreună. Mai vreau să spun ceva raportându-mă la cărțile lui Traian, că totuși nu pot să plec atât de ușor din aura lor, că Aritia și Traian se manifestă printr-o ființială comuniune, ca un reciproc sine qua non, în chip de flăcări gemene. Și se spune că flăcările gemene să se întâlnească pe pământ este ceva extrem, extrem de rar, pentru că una rămâne sus și cealaltă coboară pe pământ, pentru ca Dumnezeu însuși să-și cunoască fizicalitatea, planul dual, prin om. Și o să mai spun doar că veți găsi pe larg conceptul de flacără geamănă din punctul de vedere al omului de știință, cât și al poetului, dar, pornind de la geometria sacră, este definit foarte frumos în două dintre cele trei cărți. Eu în două am găsit subiectul acesta dintre cele trei cărți, Manualul Omului și Flacăra Geamănă este contrapartea de voință feminină a unui spirit masculin. Să spunem pe scurt, ca să nu vă las așa curioși până la maxim. Pentru că este încă Paștele și nu numai de asta, pentru că îmi iubesc poemul pe care, dintr-un filon, spun eu de sus, a venit prin mine pentru dumneavoastră, propun să recităm împreună din Lalelea Mare iertările. Deja cineva a dat frumos din cap. Și mulțumesc pentru încurajare. Mă iartă apa când o beau, mă iartă timpul când îl stau și dintre tot ce nu s-ar vrea, îmi iartă tot făptura ta. De mine, floarea din cuvânt se scutură, mă iartă vânt, căci pun și eu amar pe flori un verb să plângă în culori. Și mintind pe fân cosit de temeri, trupul dezvelit, să mă săgete mila sa cu asprele iertări și ea, mireasmă. Nu vedeți că apoi mă întoarce clipa, semn pe foi și mi le rupe cu păcat, unde iertarea, cât am dat, un pumn cu gheață și omăt, o virgulă în ce nu văd, sau, din măsuri de argint pătat, un singur sfanț de briliant. Îmi iartă apă când te beau, te scrie în pagină pe șleau, mă iartă mir de fân cosit, căci mă încetaie, te-au iubit. Iar că trudesc să scriu, aș vrea să iert și eu greșeala mea, căci n-am știut să mă conțin și am dat din mine prea puțin. Mă iartă toate cât n-am spus, mă iartă timpul cât s-a dus, iar dintre tot ce nu s-ar vrea, îmi iartă tot făptura mea.